Bună ziua, oameni buni! Așa cum v-am promis, revin cu un scurt tutorial despre cum să realizați o diagramă Gantt în PowerPoint. La început însă ce vă recomand este să deschideți un fișier Word sau să vă scrieți pe hârtie etapele proiectului așa cum le gândiți voi. Am imaginat aici un proiect educațional, o școală de vară, da? Cu niște etape, da? Și odată ce aveți aceste etape scrise, o să fie mult mai ușor. Pur și simplu deschidem un fișier, o prezentare PowerPoint. După care mergem direct de la meniul Home, de unde se deschide el, mergem la Office Timeline Free. Timeline ăsta știe să facă exact ce avem noi nevoie. Da? Și aici dăm New Timeline și apare o grămadă de template-uri din care putem să alegem de la cele mai simple la cele mai complicate. Da? În esență toate fac același lucru, doar că fiecare are un nivel diferit de detaliere și un alt design. Hai să alegem unul la întâmplare. Dăm click aici unde sunt astea trei punctulețe și dăm Create from Style. Da? Deci folosim acest template. Ok. Acum, aici avem task-uri și milestones-uri, adică task-urile sunt sarcini, în proiect milestones sunt anumite puncte importante, anumite evenimente importante în cadrul proiectului, o să vedeți mai despre ce e vorba. Swim lanes reprezintă niște categorii generale. De exemplu, o să introducem un swim lane, primul care practic e faza de proiectare, da? Nu de proiectare, de planificare, da? A proiectului. Și sub această primă categorie, iată, prima sarcină este să identificăm, să recrutăm o echipă de proiect. Acum, echipa poate să includă echipa de proiect plus lectorii, adică cei care vor face actul de educație propriu-zis, sau dacă trebuie să-i subcontractez separat, sunt externi, pot să pun asta într-un task separat. Da? În orice caz, dacă vă uitați aici, data de începere a proiectului meu este data de azi, îmi preia data mea de aici și pot să modific, pot să zic ok, nu vreau să încep de astăzi, vreau să încep de peste 2 zile și da, n-am cum să am o dată negativă, deci data de final, să zicem că eu preconizez că toată povestea asta cu recrutarea echipei mi-a, să zicem, 2 săptămâni. Da? Apoi, următoarea sarcină, trebuie să găsesc o locație în care să-mi desfășor proiectul. Acum pot să încep treaba asta după ce am echipa sau pot să încep la mijlocul perioadei, da? Să zicem, aici ce avem? 18 a 5-a, 6 a 6-a. Să zicem că încep, uite, pe 30, da, cu o săptămână înainte, punem aici 30. Și să zicem că îmi ia tot 2 săptămâni și treaba asta să găsesc o locație. Următoarea sarcină, trebuie să fac rost de cazare. Dacă desfășor proiectul în altă localitate, trebuie să am cazare pentru mine, pentru membrii echipei, pentru cursanți și așa mai departe. Asta categoric trebuie făcută după ce am stabilit locația, deci practic după 16, da? Așa, și atunci mergem aici și punem, ia să vedem, 16, 17, deci începem pe 17 și să zicem că ne ia o săptămână povestea asta, 7 zile. Apoi, resurse, da? Trebuie să identificăm ce resurse avem nevoie și putem să
punem chiar, ia să vedem, ne trebuie niște instrumente, ne trebuie un laptop, ne trebuie un proiector, whatever, ce considerați voi, în funcție de proiectul pe care îl aveți. Cert e că aici, de exemplu, dacă facem click aici, putem să adăugăm niște notițe, da? Deci, ia să vedem. Așa, deci pot să adaug aici o listă sau orice alte notițe sau linkuri, da, dacă trebuie să cumpăr laptopul de undeva, am niște oferte, pot să-mi pun aici niște linkuri, da, către diferite site-uri de unde trebuie, pot să-l cumpăr și așa mai departe. Să compar prețuri și alte minuni de genul ăsta. Ok. Ce mai avem aici? Hai să zicem că ne ia și asta, nu știu, niște zile, hai să zicem tot așa, o săptămână. Avem sponsori, da, trebuie să găsim sponsori. Asta am putea să o facem imediat după ce avem echipa, deci începând cu data de 6 a 6, să zicem, și ia să vedem, să ne ducă până la, nu știu cât, până la 28 a 6, da? Bun, așa, 28. Ce n-ai am făcut? Așa, 28. Bun. Și ce mai avem? Mai avem promovare. Aici tot așa are nu o durată, are și ăsta, să zicem 30 de zile durata, că sarcină mai lungă, pentru că avem, iată, mai multe posibilități de promovare pe care le explorăm, le punem pe toate aici și vedem după aia. Putem să le punem ca și task-uri separate și să asainăm personal, să distribuim personal din echipă către sarcinile astea. Și apoi, da, nu le mai trecem pe toate, avem încă două swim lane-uri de implementare a proiectului, da, și de încheiere, da. Acum, putem, de exemplu, să schimbăm, să punem fiecare task cu altă culoare, da? Ca să le vizualizăm așa frumos. Hai să vedem cum arată. Putem să ne jucăm cu tot felul de caracteristici care țin de design, da? Așa. Ce culoare mai avem aici? Move. Ok. Bun. Și acum, după ce avem toate sarcinile planificate în felul ăsta, pur și simplu îi dăm aici Create și iată diagrama Gantt. Practic ne permite să vedem pe categorii de etape, da, care sarcini, ce sarcini avem la fiecare etapă, pe ce perioadă se întind și mai mult decât atât, ce ne permite să vedem este care sunt momentele în care avem perioade foarte aglomerate, adică când avem, iată, aici avem 3 sarcini care se suprapun în același timp, iar apoi pe perioada asta avem 4 sarcini care se suprapun în același timp, da? Deci ne permite să vizualizăm tot felul de lucruri de genul ăsta, da? Ok, păi cam asta a fost tot. Cred că mai departe e super ușor. Da? Ok, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!